Asta fac. Asta fac, mă uite. Mamă, ia. Ai filmat? Pun pe YouTube. O bagi pe YouTube? Logic. Am și cont, Anara. Tu la ce râde? Bătaie care a luat bătaie cu vigului. Da. Ia. Uite, vezi ce râde bătaie cu vigului? Bă, parcă știu că era certați până la urmă. Dar pe cine omoră? Bă, bara mea! De mai pe ce să vedem, bă, stăm aici până diseară, că vine poliția, vine... Băi, îi dau pauză și după aia filmăm dacă aduce mort aici. Băi, puneți gura la gură, să te vadă că râzi. Pentru că unii cu stă pufă. Bă, cu stă pufă. Nu te uita în camera. Mă, poliția. Ce stau, nu mă mișc. Bătaie că urigul îi trăiesc. Acolo vezi pe unii că îi dă una lui Măsa. Ia ține-mă așa ca să nu știu să... Bătaia unicului cu covrigului. Bă, așa se scrie, bătaia unicului cu covrigului. Ia. Bă, ursul! Aoleu! Vine ursul, face panorama aici. Mă, să se află la plicul ăla, bă, ursul ăla, să-mi lua ce? Ia. S-a rupe. Bătaia unicului cu covrigul. Ia. Bă, ce? Ba, să vezi panorama aici. Panorama, Direct, bine dus spre YouTube. Da? Ai YouTube pe el? Nu am pe YouTube, dar nu le bag în calculator și le pun pe YouTube. Băi, ai. Știi, mă,